Dacă dau reset, apare și mesajul de startup. Ok, și apoi suntem în meniu. Pot să mă mișc în meniu dreapta-stânga. Dacă mergem la Game Info, o să ne arate informații despre joc într-un stil scrolling, adică ești, mă rog, în autoscroll. Nu foarte multe informații care rămân fără memorie după aia. Da. Ok. Putem să venim și la About, ne arată informații despre mine, despre joc. Succint. Ok. Și la jocul în sine, unde putem alege mai multe, unde putem alege nivele. Deocamdată am deblocat decât două, ca să obținem acces și la restul nivelelor. Trebuie să câștigăm nivele, adică pentru nivelul 2 trebuie să câștigăm nivelul 1. Hai să dăm Start. Ok. Și acum trebuie să ne ferim de ce apare pe ecran. Putem să și ieșim, ca să zic așa, din Bounding Box. Și acum asta e secțiunea cu lasere. După aia vine secțiunea cu spirul în care avem un obiect care vine către noi pentru un anumit număr de pași. Ok. Trebuie să ne ferim. Putem să activăm shield-ul dacă vrem și nu ne mai luăm damage. Aici e secțiunea de fază de bombe, că jocul are mai multe, mă rog, nivelul are mai multe faze. Și asta e ultima fază care le combină pe toate. Încerc să mă feresc, mai activez un scut ca să nu mai iau damage. Și mai e un pic bine nivelul. Vine spear-ul. Și am câștigat. Ok. Dacă dau iară la play, am și nivelul 2. Și nivelul 1 ne arată cu cât HP am rămas, decât cu 8 HP, că nu știu să joc. Și cu câte shield-uri le-am folosit pe toate, deci cu 0 shield-uri. Apare și numărul de attempt-uri. Ok, hai să pierdem, să vedem ce se întâmplă dacă pierdem. O să stau numai lasere, scade HP-ul și am pierdut și ne spune că am pierdut. Da? Cu fiecare nivel crește dificultate, de exemplu, la nivelul 2 viteza spear-urilor crește sau warning time-ul, că ați văzut că pâlpâie laserele la început. Da? Acel timp de pâlpâit scade cu fiecare nivel. De asemenea, vedeți că crește și numărul laserelor, că au fost 5, mai devreme au fost decât 4. La spear-uri crește numărul de spear-uri de asemenea. Pe lângă viteză mai crește și cât de mulți pași te urmărește spear-ul și câte spear-uri sunt. La bombe crește doar câte apar și scade warning time. Aș vrea să scadă, să crească și raza, dar nu avem loc pe matrice. Și da, cam asta e. O să activez un scut. Nu știu exact cât HP am câștigat. Ok, și s-a deblocat și nivelul 3. Da. Și tot așa, merge până la nivelul 4. Cam asta cred că e. Atât.